Astăzi vreau să vorbim despre oala minune cu gătire lentă de la iHand. Mâncare delicioasă și mai mult timp pentru tine. Descoperă plăcerea gătitului lent, sănătos și simplu cu iHand Bros Slow Cooker Pro. Pur și simplu adaugi ingredientele, setezi aparatul pe modul lent sau rapid, iar aparatul face restul, către o masă caldă, savuroasă, fără efort. Gătește orice, de la supe și tomărițe la fripturi fragede, cu aromă intensă și textură perfectă. Totul se gătește încet. Majoritatea nutrienților sunt păstrați, iar carnea este suculentă. Are o putere de 220 de W, eficient din punct de vedere energetic. O capacitate de 4,25 de litri, ideal pentru 4-6 porții. Vas premium din oțel inoxidabil, durabil și ușor de întreținut. Are capac transparent securizat, poți vedea preparatul fără a ridica capacul și funcții practice precum menținerea la cald, oprirea automată, funcții de gătire lentă sau rapidă. Transformă gătitul zilnic în momente de relaxare și bun gust cu iHand Bros Slow Cooker. Comandă-l și tu acum pe iHand.ro.